Bună! Cred că e a doua oară când intru aici cu voi. Prima oară v-am anunțat că în luna martie voi merge să fac cursul de trainer la Cristina Albu. Mă pregătesc intens, a mai rămas puțin de o lună, iar cei de la ea, știind asta, mi-au trimis o comandă și am zis să vi le arăt aici și vouă. Mi-au trimis niște baze rubber foarte simpatice, o să le filmez ulterior și cu o lentilă macro. Finish-ul meu preferat, care are rezistență maximă, vin fetele și după 6-7 săptămâni, deși nu recomand să se stea atât. Vin cu ele lucioase, intacte, deci îl recomand cu încredere. Încă o bază rubber, geluri de construcție și poligeluri. Le folosesc pe toate în egală măsură, o pilă mov și haideți să vă arăt și cum arată toate acestea cu lentila macro.